Novapan se dezvoltă, laptele de consum se ieftinește, pâinea cu cannabis, prețul devine factorul decisiv, interviu cu omul de afaceri Mircea Ureche. Bine v-am regăsit la Baking News! Sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii Artei Albe. Abonați-vă la canalul nostru! Din 2001, compania Novapan este alături de profesioniștii din domeniul panificației, patiseriei, cofetăriei, ciocolateriei și gelateriei, oferind soluții de o înaltă tehnologie pentru exigențele pieței de profil. Distribuitor al echipamentelor de top, produse de companii recunoscute pe plan mondial, compania Novapan din Brașov este într-o evoluție continuă, în pas cu noile tehnologii și cu inovațiile din domeniu. În anul 2023, Novapan continuă programul de dezvoltare demarat încă din 2021, în cadrul căruia va realiza o investiție cu mai multe componente. Proiectul este deja în derulare, scopul principal al acestei investiții fiind dublarea capacității de producție a clipbandului și diversificarea gamei de produse destinate clipsării, Novapan fiind unicul producător de clipband din România. Programul de dezvoltare al companiei cuprinde și implementarea unei linii de trefilare, singura de acest fel din țară, capabilă să prelucreze sârmă prin trefilare umedă până la diametrul de 0,6-0,7 mm. În urma discuțiilor din 11 aprilie purtate la Palatul Victoria între guvern și reprezentanții procesatorilor și ai marilor rețele de magazine, s-a stabilit că laptele de consum va avea un preț redus timp de 6 luni. În același cadru, premierul și ministrul agriculturii au prezentat și măsurile care se vor lua la nivel guvernamental pentru sprijinirea pieței laptelui și anume acordarea de ajutoare financiare în 2 etape pentru susținerea fermierilor. Cităm din comunicatul de presă. Primele plăți se vor face începând cu 15 mai 2023 pentru cererile în valoare de 21,6 milioane de euro depuse de crescătorii de vaci de lapte până la data de 23 martie 2023. Ulterior va fi organizată o a doua sesiune de depunere a cererilor de plată, plățile urmând să se facă pentru aceste cereri în al doilea semestru al anului 2023. Am încheiat citatul. Mai multe pe artaalbă.ro. Lanțul internațional de brutării restaurante Le Pen Quotidien a lansat pâine ecologică cu cannabis. Noua pâine lansată de Le Pen Quotidien conține semințele plantei de cannabis, acestea având un conținut redus sau inexistent de THC. Rețeta a fost dezvoltată de fondatorul Alain Cumond, în colaborare cu cultivatorul de cannabis Cambe Farm din Belgia. Pâinea este obținută din semințe de cannabis întregi și decorticate, făină de cannabis măcinată, maia și făină integrală organică. Semințele de cannabis conțin vitaminele B și E, minerale precum magneziu, potasiu, fier, zinc și fosfor, acizi grași esențiali omega-3 și omega-6, peste 60% fibre solubile și proteine esențiale pentru sănătatea intestinală. Le Pen Quotidien declară: pâinea noastră cu cannabis este probabil una dintre cele mai interesante creații ieșite din cuptorul nostru, pe lângă faptul că este incredibil de gustoasă și acompaniază perfect o gamă largă de arome de primăvară. Această pâine a devenit de asemenea noul nostru punct de referință pentru sustenabilitate. Am încheiat citatul. Citiți întregul articol pe artaalbă.ro. Conform datelor unui studiu efectuat de Deloitte Retail Industry Outlook pentru anul 2023, prețul produsului devine mai important pentru cumpărători decât brandul. Studiul a fost realizat în Statele Unite pe baza unui sondaj la care au participat 50 de directori din companiile de profil, responsabili cu luarea deciziilor strategice. Potrivit studiului Deloitte, citat de Agerpres, 2/3 dintre comercianți estimează că prețul va deveni pentru consumatori mai important decât o marcă anume. De asemenea, studiul subliniază și faptul că schimbarea comportamentului cumpărătorilor va avea consecințe asupra activității companiilor din retail, totodată recomandând comercianților să își îmbunătățească infrastructura de comerț online pentru a face față acestor schimbări. Raluca Bâldea, partener servicii fiscale Deloitte România și lider al industriei de retail și bunuri de larg consum, declară: comerțul online câștigă tot mai mult teren și în țările europene, inclusiv România. Creșterea a accelerat în perioada pandemiei și, deși ulterior s-a temperat ușor, marcând dorința cumpărătorilor de a reveni fizic în magazine, cele mai recente date arată că, de fapt, viitorul comerțului este online. Am încheiat citatul. De 53 de ani în domeniul morăritului și al panificației, Mircea Ureche este al doilea mare acționar al grupului vâlcean de panificație Boromir, după familia Boromiz.
Mircea Ureche deține aproximativ o treime din grup și este directorul general al Moricibin din Sibiu. Sunt un om norocos, declară Mircea Ureche în interviul acordat redacției Arta Albă. Norocul m-a însoțit întotdeauna, începând cu vremea copilăriei petrecută într-o zonă liberă, naturală și frumoasă, țara Loviștei, continuând apoi cu Liceul de Industrie Alimentară din Sibiu, secția morărit și panificație, și cu facultatea tot în același registru de Industrie Alimentară Galați, specializarea morărit și panificație. Norocul nu m-a părăsit nici în timpul activității desfășurate, aceea de morar pe viață. Citiți întregul interviu pe site-ul artaalbă.ro, sursa de informare pentru brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri, de unde au fost preluate toate știrile ediției. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Doamnelor și domnilor, să aveți o săptămână plină de Arta Albă. Sunt Ana și ne revedem săptămâna viitoare la Baking News.